lume și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod o să jucăm Skywars multiplayer Minecraft. Deci să începem. De data asta joc fără textură, pentru că nu știu dacă o să vă placă cu textură și ca să nu meargă sacadat, joc fără textură. Așa. Să spargem. Bine, nu mai spargem. Gata, așa. Stați. 2 și 3. Așa. Mai plăiesc pe ăla. Mamă, mers pe mijloc. O firor, ia. Și opti cartola. O, ce m-am speriat. Este ceva pe insula asta. Oh, yes. Avem săget. Săget. Avem săget. Și uitați-l că și murit ăsta. Hai să-l omorăm și pe ăsta. Oh my! Bine. Pe când stau m-a omorât. Așa. Wiki. Deci. Așa. Începe jocul. Început, asta. Așa. Avem Ender Pearl, foarte bine. Așa. Nu. Arc să găsim. Cască e bun. Așa, piept. Piept. Atunci să lăsăm să nu. Ce doamne iartă o faci? Ce ai făcut? E cam bine. Bravo. Ole. Arc. Foarte bine, nu? Așa. Pălim. O firă. Așa. Opa. Zic că nu încă, zic că nu mă schimbi. Zic că ești o prietenă de-a mea. Oh my gosh. Cine-i? Să mâncăm Ender Pearl.
Full iron. Ai, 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 ai! Nu, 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 nu! Yes! Le! Câte are? Oh my gosh! Ce m-a scris? Păi eu când m-am scris, draga? Așa. Zic că în seara asta... Spuneți-mă, înțeleagă și pe mine, că am avut pe cap doi băieți. Zic că să mă înțeleagă că am avut pe cap doi băieți. Trebuie să te-am scris, nu? Haide că-l omorâm! Ai, firar! Nașpa? Ai jocuri pe tabletă? Așa. Nu o să mai filmăm mult, că doar tura asta și gata. Să nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut videoclipul meu. Unde pot să chestul ăsta. Așa. Până acum este bine ce am primit. Cască ne trebuie. Cască, cască, cască. Yes. Avem mere de aur. Nu avem. Firar. Să facem o capcană. 2, așa. Stați așa că mergem pe mijloc. Vai! De unde o dat? Firar. Așa. Atât cu episodul de